are no more communicable diseases. Acum 35 de ani plănuiau să închidă departamentul de boli contagioase pentru că nu mai existau aceste boli. Today there are somewhere between 63 and 100 communicable diseases that there is no cure for. Astăzi sunt între 63 și 80 și ceva de astfel de boli care nu pot fi vindecate, nu există tratament pentru el. It says there will be earthquakes in diverse places. Domnul Iisus de asemenea a spus că vor fi cutremure de pământ. From 1848 to 1948, Din 1848 până 1948 there were 2.3 earthquakes every 10 years. au fost 2,3 cutremure de pământ la fiecare 10 ani. In 1948, Israel became a nation. În 1948, statul Israel a devenit un stat independent și o națiune. In the 50s, we had gone to 9 earthquakes in the 1950s in 10 years. În anii 50 am ajuns să avem 9 cutremure de pământ. In the 60s, that had gone to 18 earthquakes. În anii 60 la 18 cutremure de pământ. In the 70s, it had become 56 earthquakes in 10 În years. anii 70 au ajuns la 56 de cutremure de pământ. In the 80s, it was 96 earthquakes in 10 years. În anii 80 au fost 86 de cutremure în timp de 10 ani. In the 1990s, just in the first 7 years, we have had 121 major earthquakes. În anii 90, numai până acum, deja am avut peste 90 și ceva de cutremure de pământ majore. Many of these earthquakes are where there was never earthquakes before. Și multe din aceste cutremure de pământ au avut loc în locuri unde niciodată până acum n-au mai fost înregistrate. He tells us that in verse 8, all these are the beginnings of sorrows. Și astfel Domnul Iisus ne spune că toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. And so, as Jesus sat there with his disciples, Astfel că Domnul Iisus stătea împreună cum a stat și vorbea cu ucenicii, he told them what the signs of his coming would be. le-a spus semnele sfârșitului, semnele venirii lui The seasons that would happen. și timpurile care vor fi. And so we see in God's word, he's telling us, he's not hiding anything. Astfel că vedem că în cuvântul său Dumnezeu ne descoperă aceste lucruri, nu le ascunde de noi. Nature is crying out with God's message. Întreaga natură strigă mesajul lui Dumnezeu. A society that's gone completely bad is crying out with God's message. Societatea, lumea în care trăim, care s-a depravat, s-a stricat, a ajuns rău, strigă mesajul lui Dumnezeu. A society that has renamed everything. Să trăim într-o lume, într-o societate care a pus nume nou la toate. Technology that we're going to be talking about tonight. Și tehnologia despre care o să vorbim în seara aceasta. The technology was spoken about in God's word. Și această tehnologie, despre ea vorbește și despre ea cuvântul lui Dumnezeu. The things that you will see on the overheads are things that are happening today. Lucrurile care vor fi proiectate sunt lucruri care se întâmplă în zilele de astăzi. And so the technology tells us that the time is short. Astfel că și tehnologia ne arată că mai e puțină vreme. We also have the signs of the church. Avem de asemenea semnele în biserică. The church that has accepted every kind of teaching. Biserica care a ajuns să accepte orice fel de învățătură. The church that has moved away from God's word and moved to man's way. Biserica care s-a îndepărtat de cuvântul lui Dumnezeu și s-a alipit de cuvântul oamenilor. The church that wants to feel good, so they laugh a lot. Biserica care vrea să se simtă bine, să râdă mult. The church that worships with its soul, not with spirit and truth. Biserica care se închină cu spirit, dar nu în duh și în adevăr. He tells us
in His Word how to worship Him. Dumnezeu ne arată în cuvântul Său cum trebuie să avem închinăciunea față de El. And He says in spirit and in truth. Și spune că trebuie să ne închinăm în duh și în adevăr. And so the church has gone the way of the world. Astfel că biserica a mers spre calea lumii. The church and the world walked far apart on the changing sands of time.